Interviul săptămânii la RCIS FM. Dragi prieteni, bun găsit la o nouă emisiune Interviul săptămânii. Sunt Nicoleta Timaru și săptămâna aceasta am adus în fața dumneavoastră un părinte care are privilegiul și avantajul de a sta doar printre tineri. Despre ce este vorba ne spune chiar el, părintele Ioan Bălan, formator la seminarul mic, cum îi zicem noi, nu? Seminarul Sfântul Iosif din Bacău. Bun venit, părinte! Bine v-am găsit! Părinte, vă numiți Ioan Bălan, dar toată lumea vă zice părintele John. Așa este. Sună foarte modern, prietenos și potrivit activității sfinției voastre, pentru că stați printre tineri, nu atât la Liceul Catolic, cât și la seminarul din Bacău. Cine v-a zis prima dată, John? Colegii. Colegii au fost cei care au avut inițiativa și de atunci mi-a plăcut cum sună, am acceptat și chiar lumea așa mă știe mai mult după părintele John. Dacă spun numele meu Ioan Bălan, foarte puțin mă reperează și atunci eu mă mulțumesc cu părintele John. Și studenții elevii pe care îi aveți, la fel? La fel, părintele John, tot timpul. Sau mai curând John, e mai simplu, între John. Se folosește? Ei între ei. Dar când vorbim împreună, părintele John. Știu că sunteți, adică în perioada 2010-2012 ați fost formator la seminar, apoi ați plecat puțin la studii. Așa este. Și în 2014 din nou formator la seminar și la liceu, acolo unde predați. Să le spunem prietenilor noștri ce predați. Da. E o tabletă mai largă de materii pe care trebuie să o acoperim noi preoții din seminar. Ceea ce eu fac cu elevii este materia de Biblie, apoi istoria religiilor, istoria bisericii, iar la Liceul Catolic fac un opțional de Biblie. Sună foarte, să nu vă supărați pe mine, sună foarte tehnic și cred că e nevoie de studiu. Aici nu sunt materii la care poți să scalzi așa, să nu, cum e un pic la psihologie, o dai pe interpretare, la sociologie, la alte materii. Aici ori studiez, ori nu studiez. Exact. Cum percep elevii aceste materii? La început foarte rigid. Apoi, încetul cu încetul, încerc să fac foarte multe paralele cu viața de zi cu zi. Foarte, foarte multe. Ce gândesc unii, ce spun alții și îmi plac foarte mult dezbaterile. Chiar îi provoc la dezbatere și accept foarte, foarte mult opinia copiilor. Cel puțin la Liceul Catolic și fete și băieți sunt foarte dezghețați, întreabă orice, sunt foarte curioși, te strânesc, efectiv, uneori spun, dacă nu știu să răspund la întrebările voastre, mă voi pregăti acasă. Și chiar asta fac, mă pregătesc acasă, pentru ca ulterioară dată să pot răspunde ceea ce doare pe ei. Asta mă bucură, înseamnă că aveți, adică sunt acum generații de elevi cărora le pasă și care nu vor să ia informațiile efectiv așa cum sfinția voastră le prezentați, fără a le analiza, fără a le găsi un rost, un scop în viața de zi cu zi. Mai are loc studiul Bibliei în viața celor din anul 2021? De ce nu? De ce nu? Și mai ales prin materiile noastre, prin prezența noastră la Liceul Catolic, fiind și preoți pe deasupra, dăm șansa copiilor să descopere acest teren pentru ei de neconceput la început. Chiar se gândesc, de ce Biblia? În paranteză o spun, chiar elevii ortodoxi se întreabă de ce trebuie să studiem Biblia. Și mi-amintesc, pentru că în timpul facultății nu exista încă Biblia în românește tradusă, foloseam Biblia ortodoxă și eu chiar în prima oră mă duc la școală cu Biblia ortodoxă, demonstrând în felul acesta, pentru început, destul de rudimentar, de ce nu să recunosc, Biblia ortodoxă și e subliniată, e numele meu acolo, le arăt, eu ating așa pentru prima dată, vai părinte, dar nu se ține doar în biserică, nu... O concepție greșită că Biblia există doar pentru facultăți de teologie, doar pentru spații sacre, liturgice și doar atât. Sau pentru preoți, da. Acum mai nou cineva îmi spunea că Biblia stă așa de bine în bibliotecă, are o culoare frumoasă, se asortează cu biblioteca, dar e greșit. Trebuie să fie, am văzut totuși în multe case, Biblia la loc de cinste și multe persoane care efectiv obișnuiesc o dată în zi să o deschidă, chiar acolo deschid, unde se nimerește, dar acolo unde se nimerește. Pentru că dacă e să analizăm cei care merg la biserică, nu, și sunt apropiați de cele sfinte, ajung chiar necitind Biblia, efectiv, cap-coadă, mergând la toate liturghiile și ascultând evangheliile și lecturile, să lectureze Biblia, exact. De fapt, nu? Da, la asta ajungem. Da, da. Dar iată că a deschide Biblia acasă, s-ar putea ca în acea zi
să-ți fugă ochii exact pe, pe citatul care ți s-ar potrivi, exact pe versetul care e pentru viața ta. Se găsesc răspunsuri în Biblie pentru absolut orice trăim? Important este să cauți. În primul să cauți, să-ți dorești, să o deschizi. Cu siguranță că multitudinea problematicilor, chiar de astăzi, mai ales de astăzi, au un răspuns în Biblie. Dar trebuie răbdare și o îndrumare în același timp. Ca un părinte cineva, ca un tată și și o mamă, să vină de lângă tine, așa este preotul, să-ți deschidă ochii, să te îndrume, iar tu să ai această disponibilitate a inimii, efectiv, pentru a capta mesajul biblic cuprins în paginile sfinte. Sunt totuși convinsă că au fost elevi care v-au zis că nu are cum o carte scrisă cu mii de ani în urmă să fie de actualitate. Ce le-ați răspuns? Demonstrându-le exact, întrebam care este problema lor. De pildă, acela mi-a zis, păi mă cert cu tata. E banal și în același timp cotidian. Se întâmplă în casele noastre frecvent, zilnic aproape, depinde de vârstă, nu? Și atunci, hai să deschidem cartea lui Tobit. Vai, și povestesc cartea lui Tobit. Sau problema suferinței, cartea lui Iob. Nu mai spun așa, bogăția psalmilor. Pentru orice, pentru tristețe, bucurie, durere, pentru absolut orice găsești răspuns în Biblie. Dar trebuie să cauți, insist foarte mult pe acest cuvânt, a căuta. Părinte, mi se pare că vorbiți cu pasiune despre Biblie și aș vrea să știu când, evident prin faptul că sunteți preot, ați studiat și aveți o înclinație în această zonă, dar aveți, spre deosebire de alți colegi de arsfinției voastre, un studiu avansat, să zicem, pe domeniul acesta, fiind acum și cadru didactic. Ce v-a atras și ce v-a făcut să studiați îndeaproape Biblia? Mai întâi profesorii, cei pe care am avut cu sinceritate, o spun, profesori foarte buni. Iar tot haideți în paranteză, să-i și numim. Această Părintele Bulai Alois, prim... sigur, Părintele Bulai Alois, îl cunoaștem cu toții, Părintele Antie Iosif. A fost și invitatul emisiunii noastre, da, Părintele Bulai. Și în plus bucurie. Mai aveam un profesor la Roma, nu mi-am amintesc numele acum cum se cheamă, un îndrăgostit, un pasionat al Bibliei, care m-a determinat să fiu și mai atent cu lucrul acesta. Eu recunosc că specialitatea mea nu este Biblia, dar orice preot trebuie să aibă, nu că trebuie, dar chiar are ca sursă de inspirație, ca sursă a vieții proprii Biblia. Vă amintiți primul contact pe care l-ați avut cu această carte? Când ați da, văzut prima dată o Biblie? Ca ministrant, mai ales la Huș. La Huș, la da, Huș exact, unde la Huș v-ați născut, exact, nu? Exact, da, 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 ca ministrant tot timpul. Părintele Paroh, pe atunci Părintele Budulai Ieronim, îi se datorează oarecum meritul de a mă atrage spre viața de preoție, îi se datorează, o spun că îmi place și merită acest lucru. Mă puneam, mă chema așa din bancă, vino încoace, acasă la Huș mi se spunea Ionuț. Ionuț, vino încoace. Eu mă duceam, citește, vă dați seama emoții, transpiram, era așa o dilemă și o panică la început. Deci primul contact a fost în biserică cu Biblia, citind-o. Pentru că ați menționat de perioada în care erați ministrant, haideți să ne amintim de copilăria petrecută la Huș. În ce fel de familie ați crescut, părinte? Era familia catolică, creștină, care v-a și ajutat cumva să alegeți drumul acesta al preoției? Da, întotdeauna o spun cu plăcere și lumea copilăriei cu siguranță este lumea de basm, de poveste, de a povesti ceea ce s-a întâmplat atunci, cu toate plusurile, minusurile vieții și ale vremii. O familie catolică, da, și tata și mama mea erau amândoi catolici, practicanți, bunicii la fel, eu am crescut doar, dar și Hușul este un orășel micuț, așa, de provincie, aproape ca la țară, îmi spunea cineva, dar am crescut cu o copilărie foarte frumoasă și prima lecție de teologie pe care am făcut-o, sau am avut-o, a făcut-o bunica mea. Întotdeauna, după ce ieșeam de la Sfânta Liturghie, amintesc și pe ea, venea cu trei batoane de ciocolată, nu mai știu, dar trei. Și spune așa, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Deci prima lecție de teologie... A fost glumit, prin bomboane, nu? A fost prin bomboane, exact. Și cifra trei în sine, care reprezintă perfecțiunea Sfintei Treimi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Întotdeauna exau aceste cuvinte, bine, și noi eram ștrengari, o căutam după slujbă pentru a nu uita cumva bunica de acest... Câți frați aveți? Suntem trei copii. Trei copii? Părinți. Eu sunt cel mai mare, o soră mai mică cu un an și fratele Mezinu cu 14 ani mai mic decât mine, așa, o distanță destul de mare. Ce fel de copil ați fost în familie? Copilul buclucaș, năstrușnic? Năstrușnic. Cred că, și acum spun din perspectiva seminarului ca formator, Părintele Budulai spune așa,
copii obraznici au vocație de preoție. Așa ne spunea nou atunci. Și mă încadrez și eu în acea situație a copilului. Și acum când aveți elevi obraznici, sunteți mai îngăduitori gândindu-vă că face parte din vocație? Câteodată nu. Uneori, din perspectiva pedagogului, trebuie să fii serios vertical, pentru că ceilalți au numai așa receptacul deschise și ochii și urechile și abia te așteaptă să vadă ce spui, cum spui și de ce spui. Părinte, după copilăria la Huș, la un moment dat s-a inoculat în mintea sfinției voastre, nu știu cum, gândul să mergeți la seminarul mic din Bacău, nu? Iată acolo, unde acum ați ajuns să fiți formator. Profesor și formator, da. Cum a venit acest gând, această ispită sfântă, îi voi spune? Fiecare om are istoria lui. Absolut. Fiecare are în spate o poveste scrisă cu șoapte, cu lacrimi câteodată, cu sudoare, cu bucurii și tristeți. A fost visul meu de mic copil. Sau nu știu, a zice invers, a fost visul lui Dumnezeu pentru mine. Chemându-mă la viața aceasta de a fi seminarist, apoi de a fi preot. Și cred că fiecare vocație, îmi place să o spun, fiecare vocație se naște nu pe pământ, se naște în inima lui Dumnezeu. Și căile prin care El transmite această vocație oamenilor sunt diferite, foarte diferite. Am avut șansa ca apartamentul meu, la bloc locuiam cu părinții, să fie chiar lângă biserică. Deci copilăria mi-am făcut-o și în curtea bisericii, oarecum. Văzându-l pe părintele Budulai, tot timpul, părinte, mai spuneți-ne o poveste, acele pilde pe care noi astăzi le folosim, sau prima lecție de schi am luat-o cu părintele Budulai. Deci efectiv. Și acolo puțin câte puțin, că Dumnezeu, spuneam, lucrează prin oameni. Iar părintele Budulai a fost acel om hăruit de Dumnezeu pentru a ne atrage, acel magnet. Și așa mi-a intrat în minte, pot și eu să merg la seminar. Și bineînțeles că spuneam că anii copilăriei destul de jucăuși, de altfel, cum și trebuie, pentru că și asta e normal, e și trebuie spun, până la dacă urmă. E popă să citească, dacă e cal să treacă, dacă e copil să se joace. M-am jucat îndeajuns, mi-am amintesc vacanțele, plecam de acasă dimineața, mă întorceam la prânz, de unde procuram o coajă de pâine, puneam un pic de zahăr și fugeam la joacă înapoi în țipetele bunicii care mă invocau să vin la masă. Bine, despre vocație, a fost un drum lung, pentru că am dat în 95 prima dată examen la seminar și nu am luat atunci. A fost, să spunem, un eșec atunci. Am considerat ca un eșec atunci, efectiv. Ați suferit? Am suferit enorm, da. Erau examene foarte, nu grele, dar trebuiau să se facă o separație, o selecție a concurenților și erau mulți, 2, 3, 4 pe loc la un moment dat. Dar nu m-am dat bătut și am mers și a doua oară și din nou, media prea mică. Deci, cum se spune așa, o propoziție, am luat-o fără loc, ca să scuzăm mijloacele. Și am convins că nu voi mai da la seminar niciodată. Deja făcusem 16 ani, porțile legislației erau închise pentru mine, pentru a urma o școală liceală. Între timp am făcut o școală profesională, unde aș putea zice că m-am așezat. Apoi, un coleg seminarist, tot din Huș, la Bacău, după clasa nouă, am zis, John, se poate da, am întrebat eu, se poate da examen. Nu m-am pregătit. Dar ceea ce am învățat la profesională și a fost meritul profesorilor, chiar de matematică și de limbă română, mi-au fost suficiente acele noțiuni pentru a reuși în al treilea an. Și îi mulțumesc Dumnezeu pentru că mi-a dat șansa să intru la seminar și chiar părintele Săboanu, directorul de atunci și de acum, îmi zise la sfârșitul clasei a 12, am zis, John, tu nu ai cum să nu devii preot, îți dorești prea mult. Dar cred că mai întâi și-a dorit și Dumnezeu asta și atunci planurile au mers împreună. Cum au reacționat cei din familie când au auzit că vreți să insistați pe acest drum, pentru că a fost o insistență? Și-au dorit și ei, deci familia mea și-a dorit mult. Bine, tatăl între timp a murit cu acest vis neîmplinit, l-a văzut cu siguranță de sus, l-a văzut și a fost tot parcursul alături meu în acești ani și l-am simțit aproape, l-am simțit și îl simt mai departe. În schimb, mama mai mult prin puterea rugăciunii
mai ales după ce am intrat la seminar, tot timpul mergeam pe stradă, știu că învățam misterele din rozariu, ca să le știu, că să merg în clasa nouă, deci luasem examenul și în toamnă, în septembrie, trebuia să mă prezint la seminar și îmi zise, mamă, cum, tu nu știi misterele, trebuie să le învățăm. Și mergeam pe stradă până la biserică, în vremea aia stăteam la bunica, pentru că ea bolnavă și la pat și mama avea grijă de ea. Și atunci făceam cam 20 de minute, jumătate de oră până la biserică și ea tot timpul în primul mister medităm așa, așa și așa am învățat toate misterele din rozariu. Bine, face parte din viața mea, nu? Dar m-am bucurat de susținerea părinților și în spatele fiecărui preot stă o armată de oameni. Știu sau neștiuți, cunoscuți sau necunoscuți. Apropiați sau nu. Apropiați sau nu. Da, și care la un moment dat mi-au zis, am avut experiențe astea, părinte, m-am rugat pentru dumneavoastră când era student. Și mai mult, aș putea sări peste perioada adolescenței sau a tinereții, așa, aș intra lumea matură, adultă, când în 2009 părintele decan Dâscă, Isidor, mi-a dat o misiune, întrebându-mă, John, vrei să te ocupi de spitale din Bacău? Și am așteptat cu atâta de mare ușurință și mi-am asumat lucrul acesta, pentru că mi-a plăcut. Deși să intri într-o lume a durerii e complicat. Practic, atunci ați fost capelan pentru spitalele din Bacău, un an de zile, că apoi am fost mutat și am lăsat misiunea altcuiva. Mi-a plăcut. Simțit că, nu știu, după câteva luni petrecute în spital, mergând prin spital, nu vă mai impresionează atât de mult suferința? Ba da, mă impresionează și mai mult. A fost chiar o contradicție cu un alt coleg, tot preot. La Bacău, la centru eram și spuneam că în fața suferinței uneori e opinia mea. E bine să taci, să nu spui multe cuvinte. Și îmi vine în minte, avem timp și pot să spun și lucrul acesta, din cartea lui Dan Puric. E o mică prezentare acolo, o echipă de la BBC merge în pustiu să urmărească viața îndeaproape a unui beduin, banal, zicem noi. Și în timpul unei seri, beduinul se așează pe pământ, ia un băț și începe să scrie ceva, se juca acolo. Reporterul, curios din fire, îl întrebă, ce faci acolo? Păi zice, numai eu știu ce fac. Dar nu vrei să ne spui o poveste? Și zise el, nu. De ce nu? Mai departe, reporterul, de ce nu? Pentru că nu am poartă. Nu e simplă povestirea. Dar ca să intri în inima celuilalt, cred că ai nevoie de poartă. Și când intri pe vârful picioarelor, nefăcându-te avocat al suferinței, poate e ușor să vorbești despre suferință atunci când ești sănătos. Dar în momentul în care suferi și te doare și plângi, iar nimeni nu stă aproape decât El, Dumnezeu, abia atunci îți dai seama că toate cuvintele lumii sunt deprisos și e mai bine să le lași deoparte și să intri așa cum mie îmi place foarte mult și cochetez cu poezia, nu scriu poezie, dar citesc poezie multă și învăț. Și zic, să intri așa în taină, în inima celuilalt, prin acea poartă pe care Dumnezeu și omul din fața ta ce-o deschid. Așa văd eu lucrurile. A zis un cuvânt care mi-a atras atenția, să intri tiptil. Ce se întâmplă atunci când cineva intră cu bocancii? Și dacă sunt și murdari pe deasupra, și dacă mai nu? Sunt și murdari, ce face? Încuie acea poartă și sufletul acela cumva ratează șansa, nu știu, de a vedea acea luminiță pe care cu toții din păcate se întâmplă. Din păcate se întâmplă și cred că fiecare om, nu sunt preot, fiecare om dacă s-ar analiza pe sine înainte de a-i spune noapte bună lui Doamne, Doamne, și-ar da seama câte ocazii de a intra în lumea celorlalți a pierdut. Ocazii de a te învăța. Eu cred că fiecare om, o spun când am ocazia, o spun întotdeauna și în predici, fiecare om poate să te învețe ceva. Este un profesor, fără facultăți, fără știință, fără capacități extraordinare, nu. Fiecare om te învață ceva, începând de la omul care stă la colțul de stradă cu mâna întinsă, cerșind. Nu neapărat bucățica ta sau avutul tău, bănuțul tău, cât mai ales atenția ta. Și văd lumea tineră, dacă mă fac așa, face o teleportare, să zic, cât de mult cerșesc tinerii atenția noastră. Povestesc și acest lucru pentru că e important. O lecție pe care am primit-o de la un tânăr, o tânără mai curând, fiind de care la centru mă ocupam de copii. Era în grija mea și altui părinte.
Sâmbăta catehez, activități și la Bacău Centru, din fericire, o spun, e o bogăție de servicii, de muncă, de oameni. Și o comunitate, și o comunitate vie puternică, acolo. Vie, da. Deci am fost un preot binecuvântat fiind acolo. Cei mai frumoși anime de preoții acolo au fost. Bine. Și prima dragoste, și, cum se zice, așa nu? Se zice, da. Era în preajma unei sărbători, sunt foarte multe sărbători, evenimente la Bacău, la centru. Și atunci o tânără tot venea, părinte, să facem programul pentru sâmbătă la copii. Nu mergeam la să facem lucrurile deodată, așa, improvizate. Ce facem exact? Întâi facem pasul 1, 2, 3, ca și la emisiune, ca și la lecții. Totul mergem organizat. Planificare. Exact. Și spun, nu veni acum, că nu am timp. A insistat a doua zi. Părinte John, pot să vin? Nu, că mâine am de făcut asta, nu am timp. Și spune și a treia oară, la care eu același răspuns, la care am zis, părinte, știți cum o să vă spun? Părintele care nu are timp. Și v-a rănit. M-a durut atunci, dar m-a pus pe gânduri. Și asta mi-a dat și putere totodată. Inițial m-am supărat oarecum, zic, măi, chiar nu am timp? Și nu mă înțelege. Și, da. Și chiar nu aveam timp. Nu făceam, nu știu, pe somnul rosul sau nepăsătorul. Nu aveam timp. Erau multe de făcut. Dar apoi trebuie să dau timp și spațiu cât pot de mult celuilalt. Cum reușiți să le dați aceste lecții elevilor care trec prin discutând, mâinile efectiv, sfințivă? Discutând cu ei. Aș putea zice că întotdeauna cheia este la ei. Ei îmi deschid misterul vieții mele, iar eu le dau răspunsuri. Nu știu dacă îi mulțumesc întotdeauna. Și sfinția voastră aveți poarta, nu? Nu știu, da. Aveți da, poarta da, despre da, care am vorbit. Da, asta, da. Vă spun, da. În măsura în care curiozitatea lor mă determină pe mine să cercetez mai mult, să mă prezint în fața lor cu un mesaj. Că e simplu să faci o oră, 350 de minute, nu știi când, și mai ales că aș putea zice, profesorii au și un talent, un dar de a vorbi câteodată, transmit ceea ce au de transmis, sper eu că o fac, personal, și atunci copiii vin înaintea mea. Vin. Sau după o oră, o fac deseori copiii, cel puțin de la liceul catolic și nu numai. Părinte, cum e aici? Nu-mi place să iau pauza copiilor, nu. Am urât asta, e mult zis, am urât. Mi-a desplăcut acest aspect când eram în liceu, la facultate, când profesorii ne luau pauza și atunci am spus, nu am visat niciodată să fiu profesor. A venit de la sine, m-am trezit profesor. Deși ai mei colegi, câțiva dintre ei, la un moment dat, cu diferite ocazii, îmi spuneau, John, tu o să fii profesor. Deci au văzut în sfinția voastră am luat-o ca o joacă, ceva. Efectiv, ca o distracție de moment, nu. Dar dacă așa a fost, am acceptat așa această misiune. Da. Pentru că ați zis că nu vă plăcea ca profesorul să vă ia pauza, ce nu v-a mai plăcut la profesorii pe care i-ați avut? E greu de spus. Așa deodată cu mintea de atunci, spun, evident, cu atunci, nu cu mintea de acum, pentru că acum știu că înțelegeți, mai da, ales că absolut, și, da, absolut, și sfinția voastră sunteți acum cadru didactic și da. Găsiți o logică în tot ceea ce făceau. Dar întorcându-vă în timp, ce nu vă plăcea atunci? Nu știu să zic, chiar nu știu. Am așa amintiri foarte puțin legate de asta. V-au arătat superioritate? Nu neapărat. Eram foarte ascultători. Generațiile noastre de atunci eram ascultătoare, eram destul de obediente, spun eu. Da, generațiile, da, dar știu mulți care spun că în perioada aceea cadrele didactice afișau o superioritate față de elevi și ziceau, a, eu sunt aici profesor, tu nu știi nimic, tu habar n-ai, eu te învăț, eu sunt în fața ta. Nu, n-am avut șansa, sau neșansa mai curând, unei astfel de experiențe. Și o parte dintre profesori pe care eu i-am avut atunci, la liceu, astăzi îmi sunt colegi. Vă sunt colegi. Da. Și nu o spun numai din complezență, chiar o spun din toată inima și sunt profesori buni. Deci liceul nostru catolic de la Bacău a avut profesori buni. Și pe zona Bacăului îl văd foarte necesar. Este, da. Pentru că sunt foarte mulți, mai ales, și nu doar, dar mai ales din zona rurală, care aleg această școală. E cumva o încredere pe care părinților o au în biserică, în preoții care sunt acolo, în cadrele didactice și cumva cred că e o suferință faptul că nu mai sunt atât de mulți tineri, atât pentru seminar cât și pentru liceul catolic. Cum vedeți acest lucru? E evident pentru că nu mai sunt copii, dar suferim cumva și pe zona aceasta în care ei nu mai aleg partea religioasă a școlarizării? Corect, am înțeles întrebarea. Problematica e mult mai amplă.
Răspunsul de asemenea este amplu și necesită o atenție împătrită, foarte atentă. Despre ce e vorba? Pe de o parte, copiii aleg școala noastră. O aleg ei, dar o aleg și părinții, împreună, și e normal să fie așa. Deopotrivă, copiii vor o școală recomandată de alții. Caută, nu vin la întâmplare. În același timp, în ultimii ani, aș putea zice un 4, 5, 6 ani, fără să greșesc, o pătrime dintre copii nu sunt catolici. Mulți spun, wow, cum adică nu sunt catolici? Da, sunt copii ortodoxi. La un moment dat, acum vreo 6 ani, cred, am avut un copil musulman. Nicio problemă, am comunicat, am vorbit, am predat, chiar din Biblie, am discutat opinii ca să cunoaștem, adică aș putea zice despre toleranță până la urmă. O parte dintre copii, din păcate, au optat pentru liceul nostru fără să-și dea seama unde vor să vină. Recunoaștem și acest aspect, pentru că au ales bifând acele fișe care se completează și, practic, calculatorul i-a trimis acolo, nu? Dar la sfârșit spun că este providențial. Deci copii care nu au vrut, dar venind la școală, pentru că așa a fost repartiția computerizată, spun că au venit la o școală binecuvântată. Și vorbesc frumos despre școala noastră, despre profesori. Din păcate, da, a fost anul pandemic, ce a distrus oricum relațiile, comunicările între copii, profesori, dirigenți, asta părinți, s-a întâmplat peste la tot. Nivel deci general. Se simte clar. În toată societatea românească, la noastră locală, în fine. Da. Deci copiii aleg să vină la școală și nu spun că mai avem cazuri, splendid, zic eu, în care părinții copiilor au fost foștii noștri elevi. Și discut asta cu părintele Săboanu și mi-am amintesc, părinte, o cunoașteți pe așa, pe cutare. Dar cum să nu mi-aduc aminte din primele generații? Asta înseamnă că acei copii, părinții de astăzi, copiii de ieri, au fost cu adevărat impulsionați. Le-a plăcut și-au apreciat ceea ce au primit. Și nu e întâmplare prezența copiilor lor în școala noastră. Pe partea de seminar e din nou o provocare, pentru că știm, sunt tot mai puțini tineri care aleg drumul preoției. Ce se va întâmpla, părinte, cu acest sector? Pentru că după ce că sunt puțini, pentru că sunt puțini tineri, da? Raportându-ne la generațiile noastre, cu ani în urmă, cu 30 de ani în urmă, sunt puțini și cu atât mai puțini aleg această vocație, acest drum de a fi preot. Da, din păcate numărul peste tot scade. Am avut șansa să particip la mai multe întâlniri internaționale în care tema era vocația. Se puneau împreună problematicile, resursele, ideile, ce putem face pe mai departe. Știm, copii puțini, toată lumea spune copii puțini și fiecare școală, de ce să nu recunoaștem? Fiecare școală încearcă să atragă copiii de partea ei, indiferent de numele școlii. E chiar o competiție? Nu știu, întreb. Este, la nivel de instituții, categoric, poate este o competiție. În același timp, seminariștii, ei înșiși pot fi modele pentru ceilalți. E o provocare astăzi să fii copil, să fii tânăr, să fii seminarist. Și e să fii cadru mare. Didactic și pentru acești didactic. Copii. Exact, pentru că sunt la un moment dat la Roma un profesor a fost întrebat de un coleg al meu, preot. Domnule profesor, era chiar preot și el. Le spune, domnule profesor, cum sunt generațiile actuale? Legate de tineri, în mod special. Noi toți am ochi și urechi, așteptam să le critique, să le lovească, în ghilimele o spun, să le persecute. Și profesorul zise, calm, nici mai bune, nici mai rele. Am tăcut cu toții. Cum adică? Nu v-ați fi așteptat. Nu mă așteptam la răspunsul ăsta, da. Și cred că uneori lipsește tactul nostru al adulților de a intra în contact cu aceste generații. Nu suntem pregătiți. Eu spun, deși lucrez de în 2010, cu pauza de 2 ani de zile, în liceu și cu seminariști, mai ales cu seminariștii, cu liceu mai puțin, dar cu seminariștii stau cu ei 24 din 24 de ore și spun că îi cunosc. Cunosc problematicile vieților, cunosc idealurile, visurile lor, problemele pe care le au și care le fac uneori. E vârsta lor până la urmă. Deci e o provocare să fii seminarist. Și atunci și preot. Chiar preot, în măsura în care, de ce nu, și familia câteodată se opune. Mai bine lasă, fă un alt liceu, fă o altă școală, mai vezi, maturizează-te, lasă-te cuprins de trăiește-ți viața, da, carpe diem și așa, clipa. Și apoi mai vedem dacă vei fi pentru. Aici eu mă bazez pe El, pe Dumnezeu.
Și intră el, pentru că dacă intră el pe firul acesta al vocației, am putea zice că problema e rezolvată, pe de o parte. Sigur, parohii, vicari, mai ales preoții vicari, au așa multă priză la copii. E vremea când te joci cu ei, dai mintea copiilor câteodată. De la o vârstă încolo nu știu dacă o mai facem, dar până la o vârstă ne jucăm. Și cred că e perioada în care poți să îi marchezi, să îi influențezi, da, să-i atragi și să vadă în tine un exemplu până la urmă. Că de fapt asta s-a întâmplat cu preoții din zilele noastre. Au văzut în preotul paroh sau vicar un om care le-a fost drag, un om care le-a arătat cum e să te dăruiești altora. Și atunci și-au zis, și eu vreau să fac asta, și eu vreau să fiu ca el. Da, da. Sunt oameni care ți se prinde suflet. Îți știu drumul spre inima ta, un drum unic, cu sens unic. Și acolo rămân ei. Și din când în când, așa poetic o spun, mai dăm deoparte praful uitării și ne mai aducem aminte. La fel și în predicile mele, eu deseori o spun și provoc oamenii să-și aducă aminte de învățătorilor, de profesorilor, de oamenii care i-au ajutat să devină cineva. Să devină oameni mari, adulți. Pentru că îi uităm. Uităm multe, știți, uităm ce am mâncat ieri, poate nici nu contează. Uităm teme, copiii mai ales că se scuză, am uitat caietul acasă. Mai ales atunci când, sau unde e carnetul de note. Ca părinte, uneori poate vă întrebați, păi nu că l-am uitat carnetul, nu știu când l-am ascuns, a dispărut. Tot felul de motive. Sigur, invocații, nu? Mai mult sau mai puțin valabile. Dar spun că acești oameni, dascălii în mod special și preoții, pentru că e aceeași misiune de suflet care ți se lipește și pe care îi porți cu tine așa, nu ca o povară, dar ca un, ca niște stegari, poate un steag cu ei, steagul cunoașterii, steagul credinței, steagul înțelepciunii și așa mai departe. Știți ce mai cred, părinte? Că în zilele noastre uităm un lucru când ajungem la o vârstă. Uităm să învățăm. Pentru că mulți consideră că înveți până termin facultatea, nu știu, ți-ai dat dizertația, ai fost sfințit preot, ți-ai întemeiat o familie, gata, am terminat. Și nu mă refer la studii teoretice, evident, mă refer la a învăța de la celălalt. Mă refer la a fi tu, poate, cadru didactic pentru celălalt, a fi model, a fi exemplu. Și cred că nu înțelegem că prin tot ceea ce facem suntem o lecție. Da, sunt bună acolo. Sau rea. Cum le insuflați elevilor pe care îi întâlniți dorința de a fi o lecție bună pentru cei pe care îi întâlnesc în drumul lor? Provocându-i. Din start, una din ideile mele este să-i provoc pe ceilalți. Întotdeauna, prin cuvânt, dar mai curând știți cum la un moment dat un preot spiritual de la facultatea din Iași ne spune așa, când o să ajungem noi preoți, predicați și dacă e nevoie mai folosiți și cuvinte. Deci puterea exemplului depășește cuvântul. Și atunci, după ani și ani, nu, hai să spun altfel, a fost emisiunea România au talent. Cu toții, mai mult sau mai puțin, ne uităm. Am zărit această emisiune sau chiar am urmărit emisiune de emisiune. Era o tânără, special, de asta mi-a și rămas în minte. A venit cu ceva special. O tânără care era măicuță. Wow! Măicuță ortodoxă, se prezintă... De la Brașov, cred? Exact. Laura Dinu se numește. Dar a venit cu un alt fel de mesaj. Un exemplu care atrăgea. Și în actul pe care ea era un cântecel. O poezie, da, niște versuri într-o poezie a unei autoare din Republica Moldova, nu știu autoarea, între ei și între noi și alții se chema. Și spune așa, pelerin prin lume, între nu și da, fiecare suflet are rana sa. Deci fiecare om are o rană, ar fi bine să fie numai una, nu? Are mai multe răni. Și fiecare rană se vindecă diferit sau nu se vindecă niciodată. Iar copiii, tinerii, atunci când reușești să intri în lumea lor, îți deschid poarta, îți arată ca un bec așa care se aprinde, ca la Pavlov, îți arată ceea ce au ei nevoie. Și vei descoperi, am descoperit asta pe
propria mea piele, să zic așa, când eu nu mai mi-aduc aminte de anumite situații, dar ei, foștii mei seminariști, care actualmente sunt preoți, acum îmi spun: Părinte John, mai țineți minte că atunci uneori uit. Chiar uit că așa e firea lucrurilor. Și sunt alte lucruri care vin peste, firesc. Da, și atunci zic, da, probabil așa am acționat, așa am fi făcut, nu mai știu. Unde sunt plusuri, alte sunt minusuri, de o parte și de cealaltă. Dar sunt convins că, deci asta am vrut să spun eu, că exemplul întotdeauna atrage. Exempla trahunt, zice latinul, nu? Și exemplele îți deschid ochii. Un cântecel spune așa, dă lumină ochilor mei. Bine, e și din cartea psalmilor, până la urmă, Doamne, dă-mi lumină ochilor. Și am scris un articol, mai scriu așa din când în când, îmi place să scriu mai mult decât să vorbesc. Aveți o fire poetică, așa mi se pare. Îmi place să scriu, da, am și un blog, printre altele, încerc să-l dezvolt, învăț să-l dezvolt. Care este numele blogului? Căutătordeveșnicie.ro. Trebuie să găsim urmăritori acum, să facem publicitate. Da. Și îmi place să scriu mai mult decât să vorbesc. Mă regăsesc printre rânduri și chiar uneori reiau ceea ce am scris pentru mine și îmi zic, John, aici n-ai scris bine. Sau altă dată zic, da, ai scris bine, îmi place. Dar nu credeți că fiecare cuvânt își are locul și rostul lui și în funcție de starea pe care o aveți, absolut, de ceea ce vi s-a întâmplat, absolut, în ziua respectivă? Absolut. Și mai ales că mă inspir foarte mult din realitate. Sunt foarte atent la lumea înconjurătoare. Am spus-o și seminariștilor, cred că la o predică, și am invitat să facă un lucru banal, am spune, să iasă afară, în curte, avem o curte generoasă, spații verzi, singuri, să nu ia nici telefonul cu ei, celularul, și să facă puțină liniște, doar să asculte, să vedem câte sunete percepe urechea umană. Ba un cățel, ba ambulanța, ba mașina care clasonează, sau știu eu, cineva țipă, urlă, se joacă, zgomote. Zic, fă liniște în tine și încearcă să percepi cu membrana urechilor tale sunetele din lumea înconjurătoare. Și eu cred că asta e mai departe. Mă opresc asupra ochilor. La fel, câte lucruri le vedem într-o zi. Și trec prin fața noastră banal. Și nu rămânem cu nimic. Se spune că ochii sunt ferestrele sufletului. Exact. Corect. Dar dacă ferestrele noastre nu sunt curate, ce lăsăm să pătrundă în noi? Pe noi, cei care îmi place să zic că suntem atinși de Dumnezeu. Sau hai să spun altfel. Când cel de neatins, adică el, ne atinge, devine atingător. Adică Dumnezeu ne atinge. Și noi înșine, la un moment dat, atingem pe ceilalți. Prin modul nostru de a fi. Simplu. Chiar banal, nu știu, de zi cu zi, cotidian. Ei, și plec de aici. Cele mai multe articole ale mele scriu în fiecare lună la Biserica și Viața, revista de la decanat. Și e ca o provocare pentru mine. De multe ori am spus, luna asta fac o pauză. Bineînțeles că e ușor să dai înapoi, să spui nu. Poate din comoditate sau din alte împrejurări sau alte lucruri de făcut. Dar în același timp, zic, nu, e o provocare pentru mine. Deci meditez, scriu și dau mai departe. Și nu de puține ori am primit mesaje, fie pe telefon, fie pe cealte relații de socializare, rețele de socializare, da? Mesaje care m-au determinat să scriu mai departe. Deci și cred că aveți subiecte de scris. Da, și văd așa, cât trăim este subiect de dezvoltat, deci, nu? Mergând cu mașina, chiar dacă predic într-o parte în alta, mă duc cu mașina la semafor, nu știu unde, la un magazin, încerc să iau ceva din, întorcându-mă acasă, spun, ce ai văzut pe drumul acesta. Și mă folosesc de exemplele pe care le văd, pentru că sunt mult mai grăitoare decât cele luate din carte. Viața bate filmul. Iată un exercițiu pe care ar trebui, da, să-l facem toți și, foarte important, și noi, ca părinți, să învățăm pe copii, încă de mici, să facă acest lucru. Da. Pentru că dacă e să analizăm puțin, nu vreau să fiu și eu ca acea persoană care a zis că sunt ok, deci nu a criticat generațiile actuale, dar totuși observ o superficialitate la generațiile actuale, e adevărat, dată și de aceste mijloace rapide de comunicare și de informare, și nu mai au acea dorință de căutare, de analiză, de studiu. Ei găsesc totul de-a gata. Și atunci, dacă pui un copil trecând pe lângă un copac să-l întrebi ce culoare aveau florile, s-ar putea să nu-ți spună ce culoare aveau florile. Corect, da. Tocmai pentru că nu este atent la aceste aspecte. Și atunci, cred că noi, părinții, trebuie cumva să vă pregătim terenul pentru Corect, ceea ce da, faceți așa în școală. Așa e, o muncă împreună, spun eu, sau să spunem între ei.
e mai corect, e familia, e corect, biserica și școala. De toate trei merg împreună. Eu spun părinților când vin cu dosare de înscriere cu copiilor la școală, la liceu. Dacă vreți ca să aibă succes copiii dumneavoastră, dacă vreți să-i vedeți crescând, pentru că ei vin copii și pleacă bărbați și femei de la școală, atunci haideți să lucrăm împreună. Adică nu e de ajuns numai să ne vedem o dată pe semestru, dacă ne vedem. Bine, eu de nou repet, mă îndrept mai mult spre seminar. Și acolo vorbesc și am nevoie de prezența părinților. Și uneori sufăr și mă doare când părinții nu sunt lângă copiilor. Și se vede asta. Dacă vreți, am vorbit nițel în urmă, acum câteva momente, despre acea situație cu părinți, copii, sau cât sunt ei de atenți, sau cât sunt de atent la ceea ce se întâmplă în jurul meu. La un moment dat, mergând pe stradă, în spatele meu o gâlceavă, o ceartă între două persoane. Și bineînțeles, atunci când e ceva neobișnuit, te întorci, vezi ce se petrece în jurul tău. O tânără, o adolescentă, cred undeva la 16 ani, îi spuse mamei, mamă, încetează să fii pentru mine doar o bancă. Se vrea o bancă cu credit. Mama a plecat în afară, la muncă, în străinătate. E greu, știu asta. Dar copilul, fetița respectivă, adolescenta, s-a săturat de banii mamei. Avea nevoie de ceva mult mai mult. Avea nevoie de o mamă. Mamă. Efectiv. Și acum tot îi spunea, acum să vii acasă. Și tot repeta. Și am scris un articol și pe baza la acest aspect. Dar e dureros. Ascultând să vezi dorința copilului care crește lângă părinți. Și am seminariști care cresc fără părinți. Și se vede acest lucru în felul lor de a fi. Da, exact. Te caută. Oriunde ai fi, te caută. Și cred că e mult mai evident acea rană pe care o poartă fiecare. Da, exact. Nu? Și ți-o spun. Pentru că nu poți să păstreze numai pentru ei, indiferent de ipostaze. Vin lângă tine așa, căutându-te din privire, te văd, te observă și apoi vin lângă tine și spun, părinte, pot să vă spun ceva? Pot să nu știu ce? Și zic, trebuie să ai timp pentru ei. Ei au nevoie de cineva care să-i asculte. Toți tinerii spun, iată ce bună va fost lecția aceea, cu nu am timp, nu? Exact. Da, care mi-o amintesc des, pentru că a fost o lecție pe care aș putea zice că o reiterez de atâtea și atâtea ori. Și cred că dacă un seminarist vine la Sfinția voastră și vă zice, vreau să vă zic ceva și poate i-ați spune, nu am timp, e posibil ca mâine să nu mai aibă să vă spună ceva. Corect. Pentru că atunci e momentul în care el simte că își poate deschide sufletul. Da. Atunci, nu știu, așa lucrează în divinitatea și mintea. În liniile noastre formative facem o distinție clară, netă. În ce sens? Am să explic celor care ne ascultă și ne văd. Avem în echipa formativă doi preoți spirituali, hai să le spunem duhovnici. Se ocupă de partea nevăzută a lucrurilor, de suflet, de inimă. Iar ceilalți, cum sunt eu, suntem trei, de fapt lucrăm în tot ceea ce se vede. Studiu, partea umană, să spunem. Camere exterioare, absolut. Și atunci copiii vin și la noi, cei care, deși uneori ca pedagog trebuie să spui și lucruri de nu. De exemplu, și sunt foarte curios și sunt foarte, cum să spun, critic, dar pozitiv. De câte ori părinții sau profesorii, pedagogii, și mă includ și pe mine în această categorie, spunem nu noilor generații. Pentru că, da, copiii, am făcut-o și noi. Când ne doream un lucru, știam cum să ajungem la inima părinților, uneori poate șantajându-i. Sunteți mamă și știți lucrul acesta. Așa când copiii vă iau în brață și mami vreau te nu știu ce. Efectiv, te topesc și cedezi până am ca părinte. Stați liniștit că eu am și metoda cu nu. Deci eu nu fac parte din generația de mame moderne, că să știți că e și o etichetă. Dacă i-ai spus nu, nu ești o mamă modernă. Corect. Și nu-l lași să se dezvolte. După, e și o adevărată dezbatere. Nici preot modern. Deci avem o problemă și în sensul ăsta. Dar eu recunosc, nu sunt o mamă modernă în acel sens. În acel sens, da. Este și nu, este și da, așa cum este viața de altfel, nu? Da. Are și nu, are și da. Știți, dacă nu spunem noi nu, ca profesor, ca părinți, atunci va spune copiilor altcineva nu. Și durerea va fi cumplită. Și atunci vor fi chiar la pământ. De asta trebuie să apelezi la psiholog, să apelezi la specialiști, apoi dacă le permiți totul copiilor, adolescenților, ei încearcă din ce în ce mai mult, dar cred că nu-l, la un moment dat, îți arată valoarea. Spun eu așa. Dacă nu e fel de balansoar, copilul știe să fie vesel, iar la peste 5 secunde va fi trist.
acum este bucuros, acum va fi la fel apăsat de nu știu ce problemă. În măsura în care tu îi dai ceea ce el vrea, te îmbrățișează. E de acord cu tine. Ce mult te iubesc, mami. Dar după care, copiii, încetul cu încetul, încearcă să se distanțeze de tine, că e normal să fie așa, și apoi încearcă să înțeleagă că viața e compusă și din da și din nu. Și ajung chiar să te judece. Da. Ceea ce vă sunt... asumați? Eu mi-asum lucrul și acesta. Și eu mi-asum, categoric. Mai ales ca profesor, eu mi-asum. E firesc și... Nu e plăcut, și... dar îmi asum. Trebuie să ne asumăm și critica până la urmă, nu? Dar îmi amintesc o poveste, un copil, după o viață în care nu i s-a zis nu și părinții au oferit absolut tot ceea ce a dorit, a ajuns în pușcărie. Și mama s-a dus să-l viziteze. Băiatul i-a zis așa, te rog să nu mai vii la mine, pentru că sunt aici din cauza ta. N-ai știut să-mi spui nu, n-ai știut să-mi pui frâne, n-ai știut să mă oprești din ceea ce nu trebuia să fac. Și iată cum să nu te doară sufletul, pentru că, într-adevăr, ca părinți, cadre didactice sau fiecare în misiune, sau chiar și copiii, nu, că au și ei rolul lor, că și pe noi trebuie să ne educe și învățăm și noi o grămadă de lucruri. Vă dau un exemplu banal. Aseară, stând la masă în familie, îi pun celui mic în farfurie și mă întorc spre partea cealaltă a bucătăriei să iau ceva. Și cel mare îmi zice, da, de mine ai uitat? Și am zis, nu, mami, doar m-am dus să iau apă. Bine, n-a fost o acuză, dar lucrurile acestea, detaliile astea mici, adică dacă i-aș fi răspuns, ai puțină răbdare, că îți spun și ție imediat. I-am zis, nu, mami, cum să uit? Uite, doar am luat apa și uite așa. Dar el trebuie să înțeleagă ce și cum se întâmplă. De aceea cred că misiunea pe care o aveți, părinte, și misiunea pe care și noi o avem în calitate de părinți, nu este una ușoară, dar este una extrem de frumoasă. Da, este. Sunt de acord. Mai ales care își arată roadele. Pentru că discuția noastră se apropie de final și pentru că ați folosit deseori cuvântul provocare în această emisiune, vreau și eu să lansez o provocare. Sunteți părintele poet, ați zis. Oh, și aș vrea nu compun. Nu compuneți, dar ați zis că învățați poezii. Învăț poezii, da. Aș vrea să încheiem această emisiune și mesajul Sfinției voastre de final să fie câteva versuri care vă sunt aproape de suflet. Bine. Am poezia totdeauna la mine. O port. Înțin și mintea trează în felul acesta. Haideți să spun a 11-a poruncă. Noi știm că sunt 10, nu? Ion Minulescu a îndrăznit a 11-a poruncă și spune așa: ascultă, privește și taci. Ascultă să înveți să vorbești, privește să înveți să clădești și taci, să înțelegi ce să faci. Ascultă, privește și taci. Când simți că păcatul te paște și glasul sirenei te fură, tu pune-ți lacăt la gură și invocă sfintele moaște. Când simți că păcatul te paște, când simți că dușmanul te învinge, smulcându-ți din suflet credința, așteaptă-ți tăcut biruința și candela minții n-o stinge atunci când dușmanul te învinge. Când brațele încep să te doară de frică să nu îmbătrânești, rămâi cel care ești, aceeași piatră de moară când brațele încep să te doară. Iar când cu ochii spre cer te întreb ce ai putea să mai faci, ascultă, privește și taci. Și fă-ți din aripi lumină spre cer și astfel vei deveni mai aproape de el. Deci ascultă, privește și taci. Nu pot decât să tac, dar voi spune un mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dragi prieteni, ascultă, privește și taci. Asta ne-a învățat Părintele John. Este o sinteză a unei emisiuni plină de povețe și de exemple practice, pentru că viața nu e teorie. Viața este practică care are la bază teorie. Sunt Nicoleta Timaru și vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Interviul Săptămânii. Interviul Săptămânii la RCIS FM.